Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Există o poveste care a fost pe buzele tuturor în ultima vreme și care a fost șoptită de la ureche la ureche. Declarațiile materialistei posesive Melissa Dongie le-au deranjat și au dat pielea de găină multor oameni. Deci, care au fost aceste afirmații și care este istoria relației tale cu Halil Ibrahim? A aborda această întrebare înseamnă de fapt a cere iluminare. Melissa este cunoscută ca o femeie hotărâtă, cu un temperament dur. Oamenii au început să se întrebe dacă acest personaj puternic, cunoscut pentru succesele sale în lumea afacerilor, ar putea menține același succes în viața personală. Halil Ibrahim este exact opusul lui, un personaj calm și calm. Cu toate acestea, influența Melissa asupra lui Halil Ibrahim a început să-i controleze nu numai viața de afaceri, ci întreaga sa viață. Halil Ibrahim și Melissa nu au lucrat încă împreună. Cu toate acestea, acest lucru nu înseamnă că nu există nici o relație între ei. Relația lor începuse deja, dar este greu de prezis dacă această relație va fi permanentă sau se va termina în scurt timp. Natura posesivă și controlantă a Melissa afectează negativ viața personală și profesională a lui Halil Ibrahim. Această situație pune în pericol nu doar viitorul lui Halil Ibrahim, ci și al Melissa. Influența Melissa asupra lui Halil Ibrahim l-a făcut să părăsească sportul. Cu toate acestea, Halil Ibrahim era o persoană fericită făcând sport și și-a obținut energia și motivația din asta. Sportul a fost una dintre cele mai mari pasiuni ale vieții sale și acum a pierdut-o. Sub presiunea Melissa, este ca și cum s-a îndepărtat de adevăratul său sine și a devenit o umbră. În acest moment, se poate face o analogie. Halil Ibrahim este orb și surd. A devenit insensibil la propria viață și nevoi și acționează conform dorințelor și așteptărilor Melissa. Această situație distruge nu numai dezvoltarea personală a lui Halil Ibrahim, ci și viața profesională. Un individ care nu poate lua propriile decizii și își poate gestiona propria viață nu poate fi așteptat să reușească în lumea afacerilor. Influența Melissa asupra lui Halil Ibrahim are și consecințe negative asupra vieții sale profesionale. S-a abătut de la propriile obiective profesionale și a devenit cineva care a acționat sub controlul Melissa. Această situație a fost remarcată și de colegii și managerii lui Halil. Halil Ibrahim trebuie să iasă din acest ciclu cât mai curând posibil și să se reorienteze asupra propriei sale vieți și cariere. Halil Ibrahim trebuie să se trezească. Are nevoie să fie din nou el însuși și să se elibereze de presiunile Melissa. Acest lucru este important nu numai pentru fericirea și pacea lui Halil Ibrahim, ci și pentru propria fericire și pace a Melissa. Nu trebuie să uităm că o relație posesivă și de control va avea consecințe devastatoare pentru ambele părți. Această poveste este o lecție nu numai pentru Halil Ibrahim și Melissa, ci și pentru toți cei care se află într-o situație similară. Ne reamintește că trebuie să ne îndepărtăm de relațiile care nu ne permit să ne controlăm propriile vieți și să ne înstrăinăm de propriile noastre dorințe și dorințe. Dacă Halil Ibrahim se va trezi cât mai curând posibil și va prelua propria viață, el va fi un exemplu inspirator pentru noi toți. Trezirea lui Halil Ibrahim poate da lecții importante nu numai pentru propria lui viață, ci și pentru oamenii din jurul lui. Pe măsură ce oamenii văd consecințele relațiilor de control și posesive, ei vor căuta modalități de a evita situații similare din propria lor viață. Prin urmare, luarea în considerare a poveștii lui Halil Ibrahim dintr-o perspectivă mai largă poate fi, de asemenea, semnificativă din punct de vedere social. Situația cu care se confruntă Halil Ibrahim este de fapt o situație cu care se confruntă mulți oameni în viața de zi cu zi. De cele mai multe ori, oamenii își compromit sentimentul de sine fiind sub presiunea celor dragi.
De-a lungul timpului, acest lucru face ca persoana să-și piardă încrederea în sine, să-și pună la îndoială propriile decizii și să ducă o viață dependentă. Totuși, ceea ce trebuie să facă Halil Ibrahim este să întrerupă acest ciclu și să stea pe picioarele lui. Deci, cum poate Halil Ibrahim să aducă această trezire? În primul rând, trebuie să-ți recâștigi încrederea în tine și să-ți susții propriile decizii. Eliberarea de presiunea Melissa poate fi primul pas pentru el. Redescoperirea propriei sale vieți și pasiuni va afecta pozitiv și sănătatea fizică și psihică a lui Halil Ibrahim. Sportul poate fi o cale de evadare pentru Halil Ibrahim. Făcând sport te poți intari atât fizic cât și psihic și scap de influența Melissa. De asemenea, este important ca Halil Ibrahim să primească sprijin în acest proces. Familia, prietenii și ajutorul profesional pot juca un rol important în a vă ajuta să treceți peste această perioadă dificilă. Această rețea de sprijin îl va ajuta pe Halil Ibrahim să-și recapete încrederea în sine și să se elibereze de presiunile Melissa. Pe de altă parte, Melissa trebuie să-și revizuiască și propriul comportament. Trebuie să realizezi cum comportamentul tău posesiv și controlant afectează negativ atât viața ta, cât și a partenerului tău. Această conștientizare o poate ajuta pe Melissa să stabilească o relație mai sănătoasă și mai echilibrată. Obținerea de ajutor profesional pentru a-și rezolva propriile probleme interne va contribui la dezvoltarea personală a Melissa. Pașii pe care îi face Halil Ibrahim în acest proces îi pot afecta nu numai viața, ci și viața multor oameni. Văzând prin ce a trecut și cum a ieșit din acele provocări, îi va inspira pe oameni în situații similare. Preluând controlul asupra propriei vieți, Halil Ibrahim îi poate încuraja pe cei din jurul lui să facă acest lucru. Drept urmare, trezirea lui Halil Ibrahim nu este doar o transformare personală, ci și un mesaj social. Dezvăluind daunele relațiilor de control și posesive, această poveste ne reamintește tuturor de importanța preluării controlului asupra propriilor noastre vieți și a stabilirii unor relații sănătoase. Succesul lui Halil Ibrahim în această călătorie dificilă va fi o sursă de speranță pentru noi toți. Curajul și determinarea pe care le vei da dovadă în timpul acestui proces vor atinge și vor inspira viața multor oameni. Recuperându-și sinele, Halil Ibrahim poate deschide o nouă pagină atât pentru el, cât și pentru împrejurimile lui. Învățarea Melissa din acest proces o va ajuta să stabilească o relație mai sănătoasă și mai echilibrată. Această poveste ne reamintește încă o dată că dragostea și relațiile ar trebui să se bazeze pe respect și înțelegere reciprocă, nu pe control și proprietate. Fiecare pas pe care Halil Ibrahim îl face în această călătorie va fi un punct de cotitură important atât pentru el, cât și pentru societate. Dragii prieteni care arată dragoste față de Halil Ibrahim și Melissa Dongel, vă vom transmite asta vouă, dragii noștri fani, pe măsură ce primim vești despre jucătorii noștri. Rămâneți pe fază pentru acces instantaneu la cele mai recente știri. Abonați-vă la canalul nostru și distribuiți videoclipul. Pentru a fi primul care vizionează, fi la curent cu noile videoclipuri activând notificările. Fii sănătos! Pascali